5 lei. Astăzi îți arăt 20 de variante de produse pe care poți să ți le cumperi din magazinul RAC74 Bricolaj cu această sumă. Coșulețe de fructe în 3 variante de culori. Odorizant auto, colier plastic sau popular șoricei. Un set de mănuși, un cutter, oricare dintre aceste două culori, un set de pahare pentru party, toate aceste 3 farfuriuțe din plastic, un suport din plastic, oricare dintre aceste culori, curățător fructe și legume, un prosopel de bucătărie, o fașă elastică, un disc de debitare inox, o zaharniță și o solniță, set lame pentru fierăstrău, cuier 3 piese în 2 variante de culori, o cremă de pantofi, 2 cifre aniversare, o rolă de scame în 2 variante de culori, bandă izoler, cleștișoare pentru pungi, folie pentru sertar. Cam atât de multe opțiuni îți oferă RAC74, așa că vino și vizitează-ne în unul dintre magazinele noastre sau intră acum pe www.rac74.ro și adaugă-ți în coș produsele preferate.